Bună comunitatea Sephora, eu sunt Kinga și am venit să vă răspund la câteva întrebări. Ar fi produse specifice pentru acest tip de păr, am avea nevoie neapărat de un șampon, un șampon care să ne ajute să curețe foarte bine și în același timp să se definească bucla, adică să nu fie ceva foarte nutritiv, încât să bucla să nu se poată defini, și o mască, un tratament în funcție de grosimea firului de păr și de dacă a fost procesat chimic sau nu. Poate fi mască, poate fi tratament și pe urmă, pasul de îngrijire după spălat ar fi un leave-in, care din nou să ajute la definirea părului creț. Bucle definite rapid doar cu ajutorul produselor de styling le putem obține doar dacă avem un păr în mod natural ondulat. Pentru că dacă nu avem acea structură în firul de păr și doar cu ajutorul produselor, nu putem obține. Dar dacă avem un păr natural ondulat, un leave-in, dar care nu e neapărat tratament, este special pentru definirea buclelor și chiar și cu o tehnică no-heat, adică fără căldură, putem să obținem bucle definite. Dar asta doar dacă avem părul în mod natural ondulat. Nu putem aplica mască de păr și pe scalp. Masca este doar pentru firul de păr și putem să-l aplicăm pe lungimi și vârfuri. Există tratamente specifice pentru hidratarea sau pentru curățarea scalpului cu ajutorul unui gomaj, de exemplu, dar masca, tratament, folosim doar pe lungimi și vârfuri. Cel mai indicat ar fi să folosim un șampon specific de volum. Pentru strălucire, tratamentul putem să-l alegem încât să fie specific, poate fi un balsam, poate fi o mască, în funcție de nevoia firului de păr. Și să ne ajutăm chiar și la final, de exemplu, de un serum de vârfuri care să-i dea un plus de strălucire. Cantitatea de mască folosită depinde mult de la un producător, recomandarea unui producător la altul și de cantitatea de păr pe care o avem. Pentru că, desigur, dacă avem un păr scurt, fin, nu putem folosi aceeași cantitate ca un păr lung, creț, des. Deci depinde de recomandarea producătorului și de cantitatea de păr pe care o avem noi. Să spunem, în medie, la marea majoritate a clientelor, ar fi suficient cât intră în podul palmei, adică cât o nucă. Cum este folosită cel mai corect? Eu recomand întotdeauna după șamponare să fie tapotat părul, încât să nu conțină apă, pentru că acea apă diluează tratamentul, masca, și automat efectul ei este diminuat. Deci să fie cantitatea aleasă în funcție, să citim întotdeauna eticheta de pe produs, în funcție de cum ne recomandă stilistul și să fim atenți să fie tapotat părul de apă încât să nu diminuăm efectul acesteia.